Astăzi vom lucra cu pastă, să vedem cum am făcut aceste 3 modele minunate. Art pasta este un produs de consistență mai mult groasă ce poate fi aplicat pe suprafață, fără să fie acoperit cu top, rămâne în relief, se usucă foarte bine în lampă în strat gros. Nu are strat de dispersie. Pentru primul model, aplicăm oja și pregătim pasta în 2 culori. Vom face un degradé de la alb la roz, roz intens. Folosim culoarea roșie, adăugând-o la culoarea albă în diferite cantități pentru a obține nuanțe diferite. Folosind gel de pictură alb, voi face un degradé. Gel de pictură de la Art Nails este foarte pigmentat și vine aplicat în strat subțire. Cu burețelul reușim să-i facem un degradé. Îl voi aplica de 3 ori, coborând în jos și intensificând culoarea. Uscăm bine în lampă de fiecare dată și acoperim cu top. Cu pastă lucrăm pe suprafață. Uscăm și rămâne așa. Voi face modelul cu o pensulă 7 fire, pensulă liner subțire, este foarte flexibilă și are firul suficient de lung pentru a face și linii subțiri. Aplicăm pasta cu o picătură în vârf pentru a face acest model. Toate elementele vor fi ușor curbate și foarte apropiate unul de celălalt. Vedeți că pasta rămâne, își păstrează relieful și eu voi face tot modelul pe toată suprafața tipsului dintr-o singură mișcare, adică fără să usuc în lampă. Apăsăm la începutul mișcării, după care ne ridicăm ușor, formând piciorușul subțire. Chiar dacă ne unim între ele cu elementele, nu contează, își păstrează forma inițială până la sfârșit. Nu vă grăbiți, pictăm ușor, încet, controlând bine mișcarea până la capăt. Împărțim vizual tipsul sau unghiuța în 4 părți, fiindcă avem 4 culori diferite, și vom picta în 4 nuanțe, intensificând nuanța spre vârf. Modelul este un semicerc și îl poziționați după cum vă spune imaginația. Câte 3, 4, 5 cârleonți în aceeași direcție. Vedeți, nu unim capetele cârleonților, doar le dăm o direcție și nu se unesc între ele. Lăsăm o oarecare distanță între toate elementele, dar totuși să fie foarte apropiate. După ce am pictat toate elementele, uscăm bine în lampă și lăsăm așa. La mine a fost mai multă muncă, fiindcă tipsul este mare. Cu siguranță, unghiuța clientului nu va da bătăi de cap multe. Acest model este foarte plăcut la atingere, rămâne în relief
și se poate realiza în orice culoare, combinând pastele de la Art Nails. Le avem în 11 nuanțe. Puteți încerca și o altă variantă, un element mai mic, cum ar fi o inimioară, o fundiță, iarna un glob, făcut la fel din cârleonți, ce rămân în relief. Peste top facem o schemă a inimioarei, după care o umplem la fel în degradé sau într-o singură culoare cu elemente decorative. După ce completez tot modelul, mai fac și alături câțiva cârleonți. Pe pensulă luăm suficient produs. Dacă vrem să facem elemente mai mici, luăm mai puțin produs. Oricum, relieful se simte foarte bine. Adăugăm și niște puncte pe alocuri să umplem modelul. Se poate aplica și pudra acrilică peste înainte să uscăm, pentru a face modelul mat. Sau sclipici, dacă doriți să-i dați o luminozitate în plus. Și ultimul model, vom face o floare 3D. Aplicăm direct peste ojă un pigment. Se poate evita acest pas. Direct peste pigment, cu o pensulă limbă de pisică mică pentru petale, vom picta 3 petale mari în partea de sus a cercului, mai mult de jumătate ocupând din suprafața aplicată cu pigment. Mișcările sunt aproximativ aceleași ca și la cârleonți, adică apăsăm la începutul mișcării, după care ridicăm formând petala. Apăsăm și ridicăm spre centru. Apăsăm și ridicăm spre centru. Ați văzut că eu centru îl las descoperit. Nu aglomerez și încerc să nu ajung cu pensula până în punctul central. Petala din mijloc este formată din 2 elemente și cele laterale un pic mai scurte și mai mici. După care, partea de jos, 2 petale vor fi mult mai mici decât cele de sus. Până nu uscăm în lampă, putem corecta petalele noastre cât vrem, cât dorim. Pictăm cu pastă. Pasta este semitransparentă când o aplicăm pensulat. În strat gros se usucă foarte bine datorită acestui fapt. După ce am uscat bine în lampă, diluăm pasta neagră cu un pic de pastă aurie sau aici puteți folosi și ojă, nu contează. Facem un semicerc, un oval de fapt, care sugerează mijlocul floricelei noastre. Fără să uscăm în lampă, în vârf aplicăm caviar. Îl poziționăm în vârful ovalului, ușor cu o pensulă și abia după uscăm în lampă. Negru cu auriu am folosit aici.
în combinație. Nu contează produsul. Uscăm în lampă și acoperim cu top. Uscăm bine și topul și vom folosi Stone Gel în continuare. Este un gel transparent, de consistență foarte groasă, fără strat de dispersie, ce se poate folosi la picături de rouă sau alte elemente 3D ce rămân la suprafață. Acest gel se lucrează cu o pensulă scurtă, nu așa cum am făcut eu. Pensulița scurtă îl face să se aplice mult mai corect. Este prea flexibilă și prea moale această pensulă pe care o folosesc eu aici. Bineînțeles că până la urmă reușim să obținem rezultatul dorit. Formăm o biluță în relief mai mare decât elementul negru pe care îl avem de desubt. Și vom folosi în continuare pastă combinată cu gel de pictură alb 1:1, adică va fi culoarea mai intensă și totuși suficient de rezistentă pentru a rămâne la suprafață. Și vom picta de jur împrejur la bulinuța noastră niște petale. Să fiți atenți să nu aglomerați centrul ce se află, punctul central ce se află sub floare, sub biluța noastră, să nu-l aglomerăm cu culoare, adică când trasăm petala, nu ajungem până în punctul central, ne oprim. Eventual vă puteți ține mai departe și completa liniile subțiri ce vin de desubt cu o pensuliță subțire. Îmbrățișăm bulinuța și facem și câteva petale laterale și cele de jos. Atenție să nu ajungem cu mișcarea noastră până în centrul compoziției. Este foarte important să rămână liber acolo punctul. Dacă dorim să pictăm petale mai subțiri, mai mici, ținem pensulița oblic. Adică pictăm pe cant. Apăsăm pentru a o lăți și ridicăm spre punctul central. Toate petalele tind spre un punct, fără să îl ajungem. După ce am terminat elementele cu pensula limbă de pisică, continuăm cu pensula liner. Fără să uscăm în lampă, accentuăm pe alocuri părțile mai reliefate, mai ridicate a petalelor și putem adăuga elemente între petale. Adăugăm nervuri la petale. Repet încă o dată, până nu ați uscat în lampă, la această etapă încă nu este uscată lucrarea, cu pensula limbă de pisică curată, puteți repeta petalele, puteți adăuga alte elemente, vă puteți juca până nu credeți că ați reușit să faceți bine. În caz de ați aglomerat centrul prea tare și nu sunteți sigură deloc că vă place ce a ieșit, puteți șterge de tot, degresa de tot și începe de la început, fiindcă aici lucrăm peste top și bulinuța noastră nu are strat de dispersie, respectiv rămâne și ea pe suprafață și vă puteți juca până nu obțineți un rezultat ca lumea. V-am spus care sunt regulile cele mai importante. Nu aglomerați punctul central. După ce am terminat cu floricica,
facem niște linii subțiri, ușor curbate, ce duc iar în același punct al nostru. Și abia după ce ați terminat tot, atunci uscați în lampă. Și așa vă rămâne modelul pe suprafață. Dacă am fi pictat doar cu gel de pictură, nu ar fi fost rezistent pe suprafață, fără să-l acoperim cu top. Dacă foloseam doar pastă, nu aveam atâta culoare și era floarea foarte transparentă. Însă în combinație dă un rezultat perfect. Și petalele din spate, cu transparența lor, ne ajută la un mai mare efect 3D. Aceste modele în continuare le vom ornamenta cu strazuri, ce totuși rămâne la alegerea dumneavoastră. Însă o pietricică își dorește orice clientă. Sper că v-a plăcut și nu v-ați plictisit. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru YouTube pentru a fi la curent cu toate noutățile. Multă baftă!